Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de ficăței de pui cu ciuperci. Pentru rețeta de azi avem nevoie de 500 de grame de ficat de pui, 200 de grame de ciuperci din conservă scurse bine, 2 cepe tocate, 100 de grame de Kaiser tocat mărunt, 100 de ml de ulei, un pahar cu vin alb, o legătură cu pătrunjel, piper și sare. Punem pe foc 2 tigăi în care punem câte 50 de ml de ulei. Așteptăm să se încingă. Într-o tigaie punem ficatul la prăjit. Acoperim cu un capac și lăsăm să se rumenească bine. Și în cealaltă punem ceapa. O lăsăm la foc potrivit cam 3 minute, amestecând din când în când. După ce ceapa s-a înmuiat, punem Kaiserul. Adăugăm și puțină sare. Puțin piper proaspăt măcinat. Amestecăm și lăsăm 2 minute, amestecând din când în când. Apoi adăugăm ciupercile și lăsăm 10 minute, amestecând din când în când, la foc mic să fie. Între timp, verificăm ficatul, să vedem dacă s-a călit. Îl întoarcem pe partea cealaltă. Și îl lăsăm să se călească. Între timp, ficatul s-a rumenit și pe partea cealaltă, așa că îl vom scoate și îl vom pune peste ceapă și ciuperci. Punem vinul și amestecăm. Lăsăm să fiarbă 10 minute. Gustăm să vedem dacă mai trebuie sare sau piper și dacă mai trebuie mai punem. Eu mai pun puțin piper. Mai amestecăm din când în când. După 10 minute, ficatul este gata. Adăugăm și pătrunjelul. Amestecăm și stingem focul. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum. Și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!